Salutare și bine ați revenit! În episodul de azi vă voi arăta cum vă puteți proteja grădina de dăunătorii cu sau fără cochilie. Voi vorbi și despre beneficiile zațului de cafea și a cojilor de ouă, dar și cum se copilez răsadurile de roșii. Pentru început vreau să vă arăt cum arată roșiile la doar 2 săptămâni după ce le-am stropit și udat cu soluția de drojdie. Uitați cât de mult s-au îngroșat tulpinile, au făcut flori și unele au deja gogonele. Dacă vă întrebați de ce arată frunzele roșiilor așa, o să vă arăt imediat și cauza. La câteva zile după stropirea cu soluția de drojdie, a plouat torențial cu piatră și a despicat frunzele roșiilor și aproape că mi-a distrus ceapa. Mai întâi vreau să vă arăt cum se copilesc roșiile. Copilarea constă în înlăturarea lăstarilor tineri ce cresc la baza frunzelor principale sau la baza tulpinii. Copilii sunt mici tulpini care se dezvoltă la axila frunzelor și dacă nu îi înlăturăm aglomerează planta. Ei scad posibilitatea de aerisire și sporește apariția bolilor. De asemenea, afectează fructificarea prin întârzierea coacerii roșiilor și scăderea dimensiunilor acestora. Lăstarii se copilesc când au între 2 și 5 cm lungime, astfel rănile se cicatrizează rapid, iar planta se vindecă mult mai repede și nu suferă de pe urma acestei operațiuni. Acum voi hrăni răsadurile de roșii cu coși de ouă și zați de cafea. Zațul de cafea este un bun fertilizant ce poate fi pus direct în pământ, dar și la baza plantelor. Este o sursă ideală de azot, însă efectele sale nu se văd imediat, ci doar după o anumită perioadă în care este descompus în mod natural. Acesta mai ajută și la îmbunătățirea calității solului, ajută la drenaj, sporește capacitatea de reținere a apei și aerisește substratul. Zațul de cafea este iubit și de către microorganisme și atrage râmele. De aceea este un ingredient util la obținerea vermicompostului. Este bun și pentru mulcire, doar că este necesară o cantitate mai mare de zaț. Ca și cojile de ou, zațul de cafea alungă melcii cu cochilie și limaxii. Cojile de ouă mărunțite, nu cele pisate până la stadiul de praf, ci acestea colțuroase, se pun la baza plantei pe sol pentru a nu lăsa melcii cu sau fără cochilie și alți dăunători să urce pe răsaduri. Cojile pisate, cele făcute praf, se pun la baza gropilor de plantare, în special la răsadurile de roșii, ardei și vinete. Aceste culturi se îmbolnăvesc mai frecvent din cauza deficienței de calciu. Sub aceste jumătăți de peturi am salată. Imediat după ce am presădit-o, a fost mâncată de vrăbii și pentru a o proteja de acestea am acoperit-o.
Între timp, salata a crescut și a început să nu mai aibă loc în pet, așa că voi scoate peturile și să sperăm că nu vor mai fi mâncate. Acesta a fost episodul de azi, sper că o să vă fie de folos sfaturile mele și dacă v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați, să dați un like și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu tot ce postez. Pe data viitoare!